Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invităm oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie tu să știi în acest moment, care sunt mesajele pentru tine. Ce trebuie să știi? A venit și motanul la citire. S-a ridicat din pat. La baza pachetului avem 6 de cupe, 6 de cupe, judecata, 4 de spade. E un moment aici în care, uite, dai startul distracției. Da? Pentru unii poate să însemne și o perioadă în care vă gândiți foarte serios să vă revedeți, fie cu un suflet pereche, fie este vorba despre o persoană foarte apropiată. Pentru alții, în schimb, mai simt aici că e un moment în care vrei să te întâlnești, fie cu persoana iubită, fie aici e vorba de o întâlnire cu o persoană mai tânără. Mai simți și o perioadă a vieții tale în care dai dovadă de foarte multă imaturitate, ești foarte liniștit, dar în același timp simt eu, uite, că parcă ai o discuție așa, parcă ai avut o discuție, fie cu o prietenă, fie cu cineva drag și toată povestea aceasta parcă ți-a ridicat energia. Roata destinului, deci ești într-un moment al vieții tale în care vrei să riști foarte mult. De asemenea, văd aici o schimbare de destin, o schimbare de direcție care se petrece în viața ta. Mai văd tot cu roata destinului un moment în care te gândești să schimbi direcția, poate e un moment în care te gândești serios să acționezi diferit, poate să fie și asta. Apoi avem aici cavalerul de bâte, cineva care vine către tine foarte energic, foarte pasional, poate să fie și o invitație la dragoste pentru unii dintre voi, pentru alții acest cavaler de bâte poate să însemne și o persoană iubăreață, cineva care are nevoie de atenție, cineva care are nevoie de iubire. Dar în plan personal eu așa văd că ești într-un moment în care lucrurile se schimbă foarte, foarte mult în viața ta. Da? Această roată a destinului aduce un moment de risc. E ca și cum riști și vrei să cunoști pe cineva nou sau riști și te întâlnești cu persoana iubită sau riști și, uite, te aventurezi aici undeva. Poate să însemne și o călătorie pe care o faci foarte rapid. Adică e ceva ce nu a fost planificat. Da, motanul e supărat că eu stau și dau aici în cărți și nu-l bag în seamă. E supărat, e gelos. Poate dați și voi peste o persoană mai posesivă, mai geloasă. Hai să vedem roata destinului, ce aduce. Uite, avem 10 de bâte. Deci e un moment în care zici, uite, mă simt copleșit de responsabilități, mă simt copleșit de foarte multe activități. Poate să însemne și că o relație s-a ajuns la final sau poate să însemne și că uite, vrei să te eliberezi de ceva complicat, de ceva toxic. E foarte multă oboseală pe care eu o văd aici. 2 de monede. În plan personal, 2 de monede, uite, poate să însemne aici și un moment în care stai și încerci să găsești un echilibru. Poate să fie și faptul că ai obosit de faptul că cineva este iresponsabil, cineva este mult prea imatur, dar poate să fie și un moment în care stai și cântărești foarte bine această presiune pe care tu o ai și încerci să-ți dai seama că e nevoie să-ți prioritizezi lucrurile. Dar ce văd aici cu roata destinului, e un moment în care e și cum universul ăsta zice, uite, sunt prea multe lucruri de dus, ia și alege între ele. Sau poate să însemne și un moment în care te gândești să mai iei lucrurile în joacă. Da? Însă ce văd eu aici este vorba despre un sfârșit puțin complicat, da? Parcă e cineva care a obosit să joace la două capete, poate e cineva care a obosit să tot promită, să tot mintă. Hai să vedem în continuare ce cu acest cavaler de bâte. Soarele, pajul de bâte. O legătură cu zodia Leu, dar și o bucurie foarte mare pentru tine. Este vorba despre o bucurie care are legătură fie cu o persoană mai tânără, fie cu o aventură care ți se propune sau cu un nou mod de a acționa.
Mai poate să însemne aici, bineînțeles, și o petrecere, da, la care mergi. Cineva te invită la o petrecere sau tu te gândești să mergi undeva, să te distrezi, să te simți bine. Dar eu văd și un succes. Uite, e o persoană, asul de spade, marele preot, regele de cupe. Deci e o persoană aici foarte hotărâtă pe care eu o văd pentru tine, în plan personal. Cineva vine către tine cu o hotărâre. Și uite, avem asul de monede. Deci poate e cineva care vine chiar cu o șansă, cu o ofertă, cu o propunere stabilă, cu o propunere serioasă. Da. Hai să vedem pe bani. Avem 2 de monede. Parcă e un moment în care iei bani dintr-o parte, îi pui în cealaltă parte. Un moment în care ești prins aici între 2 proiecte, 2 locuri de muncă. Poate să fie și un moment în care îți vin bani din 2 părți. Sau cauți soluții, da, din punct de vedere financiar. Apoi, următoarea carte, dar motanul nu mă lasă, e 8 de spade. Ce văd aici? Că poate să urmeze o perioadă mai aglomerată sau poate să fie pentru unii și o veste care apare de pe zona juridică. Mai poate să însemne și cineva care se simte blocat aici. Eu așa simt să vă transmit. Deci o persoană care parcă e blocată. Poate să fie aici și un moment în care, ca și cum zici, uite, sunt prea multe pe capul meu sau am obosit, nu mai am timp să mă odihnesc. Da, motanul nu. Deci a venit la filmări, dar e nervos. E nervos. Hai să vedem, 2 de monede. Cam așa și aici la tine e vorba de o persoană mai nervoasă, mai posesivă, mai geloasă. Da, 2 de monede, uite, 8 de spade, pajul de cupe. Parcă ești într-un moment în care ai impresia că ceva nu se mai termină. Da? Ceva nu se mai termină sau poate să însemne și o invitație pe care o primești, o propunere și e ca și cum când auzi de propunerea aia e ceva complicat. Pentru alții văd și o veste bună aici pe care o primiți legat de un blocaj. Poate are legătură cu banii pentru unii. Dar oricum ar fi, văd eu că uite, avem pajul de spade, 7 de spade și luna. Deci poate să însemne și o persoană care nu are intenții foarte bune, din ce văd eu aici. Sau o persoană care a încurcat anumite lucruri, cineva care nu a acționat într-un mod matur. Hai să vedem 8 de spade ce spune. 8 de spade. Avem regele și regina de bâte. O legătură aici cu zodii de foc. Leu, berbec, săgetător. E ca o obsesie aici, da? Fie legată de un cuplu, fie e ceva legat de 2 afaceri, de o activitate anume, o întâlnire pe care o ai cu cineva de la egal la egal. Avem nebunul, cavalerul de bâte. Acum știți cum e, dragostea asta poate să plutească în aer sau aventura asta, da, și pe la muncă. Deci poate e cineva din domeniul profesional care vrea să se apropie de tine. Na. Regina de monede avem aici. Mai vreau o carte. Poate auzi de cineva din jurul tău care are probleme. Ia uite, avem împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Poate ceva legat și de un proiect sau o sumă de bani, o grijă foarte mare. Surpriza pentru tine, 3 de spade, o trădare, o persoană supărată. Apoi avem regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Surpriza pentru tine are legătură cu o persoană timidă, este o persoană creativă, dar surpriza poate avea legătură și cu o problemă medicală sau o persoană care vine către tine cu inima rănită. Este o persoană mai sensibilă din fire, posibil o persoană din zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Hai să vedem ce-i cu 3-ul de spade. Nouă de spade, cavalerul de bâte. Deci tot este cavalerul ăsta de bâte aici. Eu cred că surpriza are legătură cu viața privată. Sau o persoană rănită, stresată, care reacționează la impuls. Ești cineva care reacționează la nervi. Nu e o persoană care își gândește înainte acțiunile.
Regele de spade, asul de monede. Deci cineva care face un gest foarte ciudat. Na, hai să vedem regina de cupe ce spune. Marea preoteasă, regina asta de cupe. Ei, uite, surpriza poate avea legătură și cu o femeie, da, care e mai secretoasă. Poate să fie și o femeie care cunoaște multe, dar poate să însemne și o persoană care are inima frântă și se duce la cineva să ceară o ghidare, să ceară un sfat, să ceară ceva. Avem moartea, turnul și 4 de monede. Ciudat. Mai vreau o carte. 9 de monede. Deci cineva care, uite, ascunde ceva legat de bani, legat de încredere. Cavalerul de spade. Deci poate să fie și o ceartă cuiva sau cineva care îi izbucnește pur și simplu. Patru de monede, 8 de bâte. Ce văd aici este o persoană posesivă, este o persoană care nu vrea să renunțe la un anumit lucru. Vreau să văd totuși ce spune și acest tarot. Ia să vedem, că văd că motanul pare să mă lase. Ce cu surpriza asta? Că e o persoană cu inima frântă, e cineva care reacționează într-un mod impulsiv. O ceartă, da? Surpriza e o ceartă în legătură cu un host. Deci cineva e prins aici la furat sau cineva este descoperit cum că a mințit, a trădat. Poate o ceartă între două persoane. Hai să vedem care e surpriza. Avem norocul, văduvul și bărbatul. Deci e ceva legat de bani. Și văd aici doi bărbați sau un bărbat și o instituție cu nume masculin, o firmă cu nume masculin. Cineva află că a fost furat. Mai vreau o carte. Care e surpriza? Și avem supărare. Deci o persoană foarte supărată. Uite, cineva care nu mai are încredere în ideea de relație, de colaborare. Și avem ofițerul și copilul. Da? Un nou început. O nouă regulă. Un nou mod de a acționa. Deci mi se accentuează mesajul ăsta. Avem falsitatea și cartea banilor. Să știți că de regulă când apare această combinație, mai ales aici, într-un astfel de context, înseamnă minciuni foarte mari, trădări foarte mari, da? Care cumva afectează și partea de încredere. Dacă cufărul ăsta poate să însemne și încredere, da? Și cu minciunile astea e vorba de ceva ce cumva dizolvă de tot încrederea. Da? Sunt niște falsități foarte mari, niște minciuni foarte mari sau chiar o problemă financiară, poate să fie și asta. Și uite, e cineva care vrea să-și facă dreptate. Hai să mai vedem ce spune și tarotul meu. Ei, surpriza, uite, avem cadoul și prietenul, da? Un prieten sincer. Surpriza are legătură, uite, cu un cadou, o veste, o surpriză de la un prieten sincer.
Cineva care vine și se destăinuie, da? Cineva care vine și își deschide inima. Și avem noroc, gelozie și cununie, relație. Deci o persoană care este extrem de geloasă, extrem de dezamăgită aici, de ideea de colaborare, de relație, de căsnicie poate să fie. Conflict și noutăți la drum lung. Deci poate să fie și un conflict legat de o călătorie îndepărtată sau poate să fie aici, bineînțeles, și un conflict legat de un drum lung. Și avem așa, o veste onorabilă și o dragoste sinceră. Eu tot cred aici că are legătură cu o persoană foarte apropiată de sufletul tău, care trece prin niște momente complicate și o persoană care reacționează într-un mod extrem de agresiv și de impulsiv. Da, se pare că deranjez motanul. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Au sărit mai multe mesaje și avem așa, chakra 2, eros, senzuală, apoi avem putere, pasiune, cifra 8, poate să fie și cineva care se simte atras de tine sau cineva care, știu eu, foarte pasional din fire. Și apoi avem așa, armonie, mâine, vacanță, relaxare, mai avem anotimpul de vară, poate să fie și o vacanță, apoi avem ziua de duminică cu dragoste sinceră. Deci poate să fie aici, știu eu, o propunere de ieșire undeva, iar apoi avem secrete, culoarea galben, zodia vărsător, tehnologie, autenticitate, apoi avem să nu disperi, copil. Sunt niște secrete aici pe care cineva le află prin intermediul tehnologiei sau e ceva legat de tehnologie, ceva legat de ideea de prietenie, de libertate. Iar apoi avem familie pentru casă, iar ultimul mesaj e inițiala C cu mesajul te caută. Da, deci e un personaj aici foarte hotărât în legătură cu ceva anume. Asta văd clar. Avem destin, trăiește, iar apoi avem ziua de marți, intrigi între femei. Deci, ce cred eu aici e că ai pe cineva, uite, cu inima frântă, e o persoană care se simte trădată, e o persoană care se simte lăsată deoparte. Că așa cum ziceam, eu văd aici energia cuiva care, repet, e rănit în suflet, în orgoliu și reacționează într-un mod mai impulsiv. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.